dați-mi voie să mă recomand. Inginer proiectant în domeniul mecanic Alexandru Chirilă. Asta voi deveni, dar pentru a-mi împlini visul, am parcurs mai întâi pașii specializării ca tehnician proiectant CAD. Am învățat importanța desenului tehnic în domeniul mecanic. Am făcut aplicații practice în diverse reprezentări grafice, după care am urmat ceea ce așteptam încă din clasa a 9-a, utilizarea calculatorului și a programului AutoCAD. Acum, în clasa a 12-a fiind, proiectez piese în spațiu, înțeleg legătura dintre calculator și mașinile unelte pentru fabricarea pieselor și a produselor. Acum înțeleg cu adevărat ce înseamnă CAD, Computer Aided Design, adică proiectarea asistată de calculator, și știu că specializarea este utilă în foarte multe domenii, deci îmi oferă foarte multe oportunități, mai ales pe aceea de a-mi împlini visul. Salut! Sunt Daniel și m-am specializat în știința mașinilor inteligente, adică în mecatronică, și nu vreau să vă spun despre ansambluri sau subansambluri micromecatronice, pentru că s-ar putea să nu vă însemne nimic pentru voi. Dar vă pot spune despre roboți, automobile moderne, aparatură medicală sau audio-video și faptul că alegând acest profil veți putea să le studiați și, mai important decât atât, să lucrați cu ele, adică să vă găsiți un loc de muncă în cele mai diverse și noi industrii. Ei, era să uit că la finalul liceului primești un certificat de competențe profesionale recunoscut în Uniunea Europeană. Bună, sunt Irina și vreau să vă spun că ceea ce am învățat în școală, în cadrul specializării mele, tehnician în turism, m-a ajutat să mă formez pentru a lucra în unități hoteliere sau în cadrul unor agenții de turism. Pot spune că știu cum să promovez oferta de servicii, cum să comunic și ce informații să comunic despre cazare, masă și agrement. Într-un cuvânt, știu ce așteptări au clienții de la noi și cum să mulțumesc angajatorii. Am avut ocazia să îmi verific aceste abilități în timpul practicii desfășurate la agenții economici și sunt sigură că va fi un avantaj la angajare. Salut! Sunt Denisa. Ca și colega mea, vă pot spune că domeniul economic în care m-am specializat mi-a permis să demonstrez în timpul stagiilor de practică potențialul de angajatori, faptul că știu să lucrez cu documente financiar-contabile utilizând programe informatice, că pot studia concurența pentru a crește propria eficacitate, că știu să comunic cu clienții, dar și că lucrez bine în echipă. Am oarece emoții în legătură cu viitorul meu, dar am certitudinea că am ales bine specializarea și vă recomand. Bună! Sunt Mihaela. De ce am ales să mă specializez în industria textilă? Este simplu, pentru că îmi oferă numai avantaje. În primul rând, îmi pot realiza propriile piese vestimentare, propriul stil în acord cu felul meu de a fi. Apoi, pot să îmi deschid propria afacere, iar poate cândva o să am un cuvânt de spus în modă. Este simplu și eficient. Odată ce ai învățat în școală să realizezi schițe, tipare, șabloane, poți să lucrezi de acasă, iar produsele realizate pot fi vândute și online. Cum spuneam, doar avantaje. Încearcă și tu! Salut! Sunt Valentin și eu voi fi constructor. Lucrător în construcții, mai bine zis. Poate nu pare atât de atractiv, pentru că nu este o meserie ușoară, dar eu sunt un visător și mi-ar plăcea să merg pe stradă, să mă uit la o clădire și să știu că am contribuit la construirea ei. Unde mai pui și faptul că domeniul construcțiilor are cea mai mare dezvoltare în ultimii ani. Peste tot în lume se construiește, iar o specializare în acest domeniu îți poate garanta un viitor stabil și profesional și financiar. Nu e numai frumos, e și sigur, îndrăzniți și voi! Salut! Eu sunt Alexandru și vă spun cinstit că la început am ales altă specializare, tinichigiu vopsitor, dar am fost repartizat la electro. Nu prea știam ce înseamnă, dar cu timpul a început să îmi placă. Am învățat cum să folosesc un aparat de măsură, cum să lipesc componente pe plăcuțe. Mai târziu mi-am făcut chiar și un ventilator și o veioză. Acum, în anul 3, pot spune că am învățat abecedarul electronicii și că pot acum realiza montaje cu ușurință. Sunt convins că după finalizarea școlii mă voi angaja și că tot ceea ce am învățat îmi va fi de folos.
Vă recomand și vouă această specializare pentru că vă oferă șansa de a avea o meserie curată, frumoasă și bănoasă. Școala noastră are porțile deschise pentru tine. Te vom pregăti pentru o carieră de succes și pentru viață. Îndrăznește să cunoști. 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 Tu îndrăznește să cunoști.